dăm de la netopul în gheața apa în joc și termalele pe foc. Vrei cu pânghinei mai strigat odată, măi! Să-i faci o urătură? O urătură? Da. Vă dau eu acum. Da. În seara de Vasile Sfântul mi-a luat iciura vântii. Mi duce roată și oprește la o fată. Fata e cam ițitea. Voi plăcăi după ea. Puneți lansurile pe voi și mânați, măi. S-a curat Maian. Pătica Traian. Și tu, frate, cu uitică, nu îl ține rog de cuple. Hai, chide. Să nu face, că de ce urmă în țară? Nu-i problema. S-a sculat Maian. Pătica Traian s-a călicat un cal învățat. Cu nume de grau. Cu șaua de aur. Cu frâu de mătase câmpița de groasă. El în scări s-a ridicat. Peste câmpuri s-a uitat. Să-și aleagă locul de arat semănat. S-a apucat într-o joi. Cu un plug, 12 boi. Voi băurei, în coadă godălbei, în pliere de tei. La luna la săptămână se ducea să-și umple mâna. Se duce ca să vadă de-aia dat Dumnezeu roadă. Era un spic ca brade, era un pai ca trecea, puneți lansurile pe voi și mânați, măi! Hai, nu-te s-a întors și din graș pe loc a scos. Nu alt cal mai ales de bancul îi place lui Traian. Neblu ca porc, uite ca focul de nu se aloc. Potcoave de argint, ce sunt pornici la fugit. Potcoave de aramă, nu bage grâu de seamă. Lansurile pe voi și mânați, măi! Hai să mă văd și eu acolo! Vezi ceva, te vezi cu ceva!